Federația Română de Lupte Greco-Romane a stabilit deja calendarul competițional pentru anul acesta. Luptătorii de la CSM Slatina se pregătesc intens în această perioadă, ținând cont de faptul că vor lua startul competițiilor mult mai devreme decât de obicei. Este vorba despre finala campionatului național individual, care va avea loc în perioada 13-15 februarie la Cluj-Napoca. La seniorii mi-am propus să luăm 4 medalii. Acum vom vedea care sunt participanții și gradul nostru de pregătire, având în vedere că e campionatul pus mai devreme pentru a se constitui loturile naționale. Luptătorii slătineni nu au beneficiat de foarte multe zile libere în perioada sărbătorilor de iarnă. De o pregătire mai mare a avut parte sportivul Cosmin Călin, care a plecat într-un cantonament cu lotul național la Poiana Brașov. Am făcut pregătire și înainte de anul nou, deci până și de Crăciun și după Crăciun am făcut pregătire. Deci noi nu am făcut o pauză mare. A fost pauza decât în ziua de Crăciun, a doua zi de Crăciun și pauza de anul nou. Nu sunt probleme cu categoriile de greutate, sunt așezați pe categorii. Poate miri că Andrei are un pic de slăbit mai mult, el are 90 de kilograme, categoria este 85 de kilograme, are de slăbit 5 kilograme. În rest, ceilalți au deslăbit 3-4 kilograme. Elevii lui Constantin Scuturiciu urmează să plece într-un stagiu de pregătire la Căciulata, însă data nu este deocamdată stabilită.